astăzi zi alături de Cristi și Leo vom cumpăra pentru o cauză caritabilă. La fiecare cost bărdat vom ajuta un om astăzi cu un cadou. Însă este un twist. Fiecare dintre noi va trage un bilețel cu dificultatea execuției și cu numărul de bani pe care va fi dispus să-l dea pentru acest cadou. Stați până la final pentru a vedea cine va cumpăra cel mai șmecher cadou. Hai să-i dăm drumul negativ. Like acolo. Băieți, avem aici bilețelele. Fiecare va trage un bilețel și vom face aceeași provocare până va da cineva și după următorul bilețel și tot așa. Încep eu, pentru că e zi drumul. Dă-i drum. Ia, fii atent. Cu ochii închiși, fii atent. Adică cu ăla frumos. Forța steaua, ia uite ce aici, băieți, ne dă crossbar primul cu ochii. Ok, tu începi, da? Pentru că tu ai tras. Hai să vedem, băieți. Drum. Hai la poartă. Oamenii nevoiași? Da, mă rog. Așa. Hai, bă, tare. Poate acolo. Hai, urmează eu. Băieți, nu e atât de ușor precum pare, nu încercați asta acasă, că să vă rupeți picioarele. E pentru cauză caritabilă, adică n-am 15 lei. Dacă nu dai pe asta, 1000 de pătăci. Nu! Da, mă! Bă, e de bun! Da! 15 lei aici în cont! Fix la... Mă, cum s-a dus, ai nebunit? Bravo, bă! 15 lei în cont, trecem în următoarea provocare, fă și eu chiar... N-am vrut să fac 1000 de plătări, mă! Chiar făceam 1000 de plătări, mă, jur! Mă, bune, da! Hai la următoarea provocare, am 15 lei aici, frumos! Ghedele altuia. Păi, dar eu nu, eu port 45. Aveți voi 45? Eu 44. O, cât ai? 43. Nu, pe o, frate, că eu am degetele costichile. Cu Adidas și cu care am venit, de care nu sunt de pe bază. Adidas și cu care ai venit? Eu așa fac. Și voi cum? Se face schimb de ghete? Nu. Hai, eu mă o să-mi aduc Adidas. O să mă doară un pic piciorul. Da, hai să vedem. Te putea și mai rău. Mă strânge un pic piciorul aici, fiindcă am strâns, după cum puteți vedea. Dar sper să dau, că să stea eu, profesioniste, sunt doar pe aici, elastic, ce-o? Măi, ținu mai, gata. Ei, a dat trecut la autoștepul, unde acum o iau eu, știi repede. Dau tare. Oh. Mamă, cum se ajută? Ce? Mam. Wow! Oh! Wow! Cristian, tu ești câștigat cât era, mă, 10 sau 15, cred că 15 lei era. 15. Bun, băieți, predăm și toate talul Cristi. Hai să ne trageți pe aici, frate, în serviciu. Gane picioare, cu fular. Hai, Băi! La ce a fost acum, ăsta e... Wickfoot, dragi mâini. Aoleu! Băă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  Bă, cum am dat? Regele fotbalului, a fost fotbalist pentru 24 de ore. Da, e atât de bun. Chiar 2 luni am. Nu, 2 săptămâni a fost fotbalist. Da, băieți. Ce mai? Ai dat-o din prima. Trecem la următoare, eu trag acum. Trecem la următoare, mai avem 2 provocări.
din voleu, mi se pare ușor. Da, și ultimul, din păcate, nu o să zic ce. Vedem, este vedem, un mare, mare surpriză, băieți. Băi, ai dat-o din prima la Victor, da? Hai să arătești la camera aici, nu? Ai dat-o din prima la Victor. Am dat-o din prima, da? Am dat-o la voleu. La voleu mi se pare mai greu. Mamă! Mamă! Bă, ia vei! Pau, ce aproape! Mamă! Da, mai... Uite! Mamă, ce efect a luat! Bă! Ce naiba dai, mă? Oh, am venit cu tine până la final, până acolo. Și eu așa din exterior, nu m-a fost. Și acum ultimul, Cristi. Nu. Deci a dat la progresul, a dat până la mama naibii și nu s-a spart. Ia uite-te aici. Nu știu, nu știu, cu ce îl... N-ai mă cum, nu stă. Ce fule? Moment adevărul, mă uc să umplu ăsta. Mă uc un pic, hai să ia uite. Bravo. Nu, dar mă, îl trează. Te-ai dat cu parfum? Nu. Ce parfum ai? Niște monstre de la Sephora. Ce? Niște monstre de la Sephora. Ce-mi lasă bine? Da. Da, uite, scop, scop, bine. Bă. Gata, și acum Ali. Da, hai, Leo. Câștigat. Du-te, bă, că nu stricat ce trage, mă. Bun, băieți, aveți chiar acum totalul pe ecran, încrim foarte, foarte mult la acest clip. A fost o căldură imensă, zice ce vede. Moarte. Și băieții acum se vor duce la magazin, fiecare vor cumpăra produsele în funcție de bugetul lor. Cum vă las cu clipurile, am încercat și noi să facem o faptă bună cât am putut noi din puținul nostru. Nu uitați să faceți și voi așa, pentru că este foarte, foarte bine. Băieți, acum am luat produsele, fiecare cu bugetul lor. Nu mai e nevoie să arătăm și noi. Da, așa zici. Și acum o să le dăm la niște oameni care chiar au nevoie de ele. Hai să vă lăsăm, tu te acasă, Cristi acasă și până la urmă și lăsăm. Nu vrem să le dăm. Le dăm acum. Direct acum. Hai să le dăm. Le dăm pe toate acum, băieți. Haideți. Cam atât a fost, băi, și cu acest clip. Dacă v-a plăcut, aștept like-ul vostru și opinia voastră în comentarii, aștept și un subscribe de asemenea. Ne închinuim foarte, foarte mult la acest clip și sincer, l-am apreciat că am făcut și o faptă bună, am ajutat și niște oameni care chiar aveau nevoie de ajutor. Și nu uitați să vă uitați pe canalul meu în continuare, pentru că o să urmeze clipuri forță, forță rău de tot din America. O să vedeți aici o grămadă de clipuri din America, deci stai deja pe canal. Eu am fost Ștefu, îi mulțumesc tare, tare mult lui Iosif care a filmat, care a fost în spatele camerei, dar și lui Cristi și lui Leo pentru că a apărut în clipul meu. Până atunci, ne auzim pe data viitoare, v-am pupat! Gata!